Salutare, Freelook, mă bucur mult să fiu aici la FTL Awards. Acum 5 ani era pandemie, astfel că încercam să nu-mi fac mari speranțe, dar în principiu dacă vorbim despre trecut și previziunile către viitor, ca să lărgesc un pic sensul întrebării, cred că pur și simplu îmi doream să devin o versiune mai bună a mea, să învăț chestii, să ajung să am o oarecare experiență în ceea ce fac și deja am. Adică dacă vrei un răspuns, pot să mă duc un pic mai în trecut, când eram copil și abia mă apucasem și abia puneam mâna pe microfon și mi-auzeam vocea în boxe și era totul așa foarte nou pentru mine și cumva scary la început, îmi doream doar să am încredere în mine, să am confidence și să n-am nicio problemă oriunde m-aș duce, orice aș face. Și uite, am ajuns, de exemplu, o chestie care mi s-a confirmat chiar săptămâna trecută, am cântat la Ministry of Sound cu toți MC-ii mei preferați din grime, cu Wiley, Cheap, Lady Lisher, erau 20-30 pe scenă și am dat-o ca și cum aș fi fost acasă, ca și cum aș fi fost pe scenă în România, ca și cum aș fi fost oriunde, adică am o energie constantă și un confidence constant și cred că asta e unde mi-am dorit să ajung și am ajuns. Există albumul perfect sau a existat în diferite perioade ale vieții, adică mi-au plăcut niște albume care erau într-o anumită tematică când și eu trăiam viața într-un fel și aveam anumite idealuri sau anumite subiecte care mă interesau. De asta cred că albumul perfect cumva există în funcție de etapele vieții noastre, dar dacă ar fi așa o idealizare, îți dau un exemplu. De ce Biblia funcționează? Pentru că după mii de ani. A reușit să transmită prin parabole niște învățături, să spunem, care pentru fiecare om în parte au un sens diferit. Mi se pare că un album, dacă ar putea să înglobeze cumva toată muzica deja existentă și ca sound să găsească un middle ground și între ce e super underground și nișat și între ce e super mainstream, adică de bine de rău să poți să treci prin toate fațetele sonore ale muzicii la, nu știu, în 15 piese, asta mi s-ar părea clar o direcție foarte importantă, totuși să aibă o tematică cât mai diversă, cumva, pentru că și noi, ca oameni, suntem destul de diversi și mi se pare că un album perfect poate fi ascultat, cumva, în orice etapă a vieții tale, iar la nivel de versuri, concept și semnificații, pur și simplu să fie super interpretabil, să fie ca o poveste, ca o parabolă și să nu fie neapărat despre viața cuiva sau despre o experiență atât de personală, cât să îți permită, din nou, interpretare la maxim. Cred că asta ar fi albumul perfect. Întrebarea este despre muzica mea, care să conteze pentru alții, dar prima oară eu am fost la battle, deci nu pot să zic că am avut niște piese, n-a fost chiar muzica mea, pentru că era live, era freestyle, era on the spot, făceam aia atunci, dar pot să zic că atunci când am câștigat prima oară battle în Constanța, nici măcar n-am realizat în momentul ăla dimensiunea situației și peste vreo 2 zile eram acasă, pur și simplu mă jucam la calculator și nu mai știu exact ce sau, nu știu, mi-a intrat o piesă la un moment dat, dar a fost un moment ăsta în care totul s-a oprit, timpul a stat pe loc și m-am uitat așa în jur și am uitat un pic la mine și am zis, eu am câștigat. What? Și atunci ăla a fost un moment de realizare în care mi-am dat seama că e destul de serioasă treaba cu muzica. În primul rând, nu cred că sunt neapărat pionier, pentru că noi suntem cumva a doua generație, adică eu cu Bonel, Nelly, Oliniuță, Goro, Jenă, Coco, whatever. Suntem deja după 2010, cumva. Primii care au fost Arsură, Jay, Aforic, Doc și mulți alții, Ron, Nestor, RPG, Dragonu, erau prin 2003, 4, 5, 6. Deci, cumva ei au fost prin anii 2000, noi după aia prin 2010. Acum, prin 2020, să zic, la zona de freestyle, nu mi se pare că a mai fost o mișcare atât de hype neapărat. Mișcarea încă există. Am și fost la un battle acum câteva săptămâni, trebuie să postez. M-am înscris, adică am participat, am dat cu ei, a fost funny. Am câștigat, bineînțeles. Cred că diferența pe care a făcut-o generația noastră la freestyle a fost faptul că noi am avut și unealta internetului, pentru că pe vremea cu Aforic și Dragonul, de exemplu, există un battle cu ei, care la un moment dat a fost filmat fix cu Dragonul în 2006, care acum nu mai există pe internet video. Există doar un audio, care și audio ăla se aude foarte prost, e ripuit după alt video, după alt video. Noi, de bine de rău, am avut această șansă ca cineva să aibă camere și sau telefoanele care tot evoluau și să ne pună pe internet. Ba apărea un video scurt pe Facebook, ba apărea pe YouTube, tot așa filmat prost, se auzea prost, dar măcar exista. Timpul a început să evolueze și așa mai departe. Am făcut deja publicitate, am avut o agenție, am mai povestit despre asta în repetate rânduri, dar povestesc și acum dacă vrei. Am făcut școala ADC, care este Art Directors Club, printre cele mai utile cursuri de advertising din România. Am făcut și masterat chiar în campanii de comunicare, în publicitate și relații publice la Unibook, deci sunt acreditat dacă vreți. Voi să și apoi un stil, pentru
posibilități. Mult timp m-am gândit ce ar trebui să presupună succesul din simplu fapt că suntem învățați de multe ori ce este succesul. Adică am și un vers pe o piesă care n-a ieșit încă, un român de succes e un român plecat afară. Dar ca să dau un răspuns mai on point, încerc să definez succesul, cel puțin așa pe plan personal, strict în direcția asta de a avea drive, de a fi tot timpul bucuros sau entuziasmat de ceea ce faci. Chiar dacă, da, vine la pachet cu multe, vine cu temeri, vine cu tot felul de gânduri că nu o să iasă, cu dubii, cu îndoieli, cu tot felul de compromisuri pe care trebuie să le faci, telefoane pe care trebuie să le dai, lucruri pe care trebuie să le accepti. Faptul că scalci pe orgoliu, demnitate, whatever. Mă rog, prima oară când am simțit că am succes a fost destul de rapid, a durat jumătate de oră de când am intrat în sala aia de Hangout Movement, se numea, era clubul lui Sasha de la Paranoia 13, îl salutăm cu această ocazie, în Constanța, și s-a făcut battle și am ajuns acolo și peste jumătate de oră am câștigat primul battle și cumva atunci am simțit că am succes, pur și simplu. Nu știu dacă ești vreodată pregătit pentru succes din simplu fapt că orice ți s-ar spune, pur și simplu trebuie să fii acolo și să vezi cum o gestionezi tu. Am simțit și simt în continuare, adică pe măsură ce trece timpul, că nu mă identific neapărat cu comunitatea genului muzical din care fac parte. Cu genul n-am nicio problemă, mi-a plăcut tot timpul, nu știu, hip-hop în toate formele lui și cu derivatele și așa, pur și simplu, adică la nivel de sound sau concept, mesaj sau văzând ce se întâmplă în alte țări, îmi place, mi se pare tare. Na, pe măsură ce cresc, îmi dau seama că la noi e mai ciudat, dar nu cred că e vorba doar despre comunitatea rap, e vorba despre, sau trap, e vorba de artă în general în România și de faptul că, nu știu, nu mă identific neapărat cu condițiile, cu modul în care se desfășoară lucrurile și nu judec pe nimeni aici, pentru că, na, din nou, suntem o țară este europeană, post-comunistă, doar că văd în alte țări cum se întâmplă și e o distanță foarte mare între ce se întâmplă la noi și străinătate. Din nou, o să mă raportez la context. În România este ușor dacă vrei să faci ceva nou, pentru că lipsesc multe sfere muzicale, multe subgenuri. Uite, chiar și cu grime-ul mi se pare că e ceva nou doar pentru că n-am prea avut o cultură în sensul ăsta și poți să dezvolți. Dar, pe de o parte, da, e ușor să faci ceva nou, pe de altă parte o să dureze mult mai mult până capătă tracțiune, deci, din alte puncte de vedere, este poate mai ușor să faci ceva ce deja se face. Eram cu Subcarpați, mergeam oriunde în țară. La un moment dat, noi eram cu dube, eram vreo, nu știu, 2-3 dube, depinde. Și în fiecare dubă, cât intră? 6-7 oameni într-o dubă. Și la un moment dat s-a făcut un popas, am oprit să, mai luăm niște aer și așa mai departe. Și era un băiat, aici pot să cenzurez, din formația Fantome. Și acest băiat din Fantome, la un moment dat a intrat într-o altă dubă care n-avea nicio legătură cu noi și era o dubă a unor muncitori care se duceau la o lucrare undeva în țară și a și stat cu ei un pic de vorba, adică sta vreo 20 de secunde că s-a prins că nu sunt colegii lui de trupă și era ok. Și a ieșit după aia și îți dai seama că cumva tot drumul am râs. Am văzut un video cu Sora făcut cu AI și mi se pare că în 3 cuvinte poate rezuma întreaga scenă urbană din România. Tupac mănâncă mămăligă. Prima oară la acest album, sincer, mă așteptam să fie cringe și nu voiam să-l public pentru că nu era rap, știi? Am stat și m-am gândit, bă, da, ok, sună ca rap-ul, arată ca rap-ul, dar este totuși, având în vedere că nu are subiectele clasice, nu știu, viață, stradă, ego și așa mai departe. Și totuși am dat piesele unor amici, le-am arătat, toată lumea a zis, mamă, frate, am luat 10, că am ascultat asta și eram, wow, ce tare. Nu știu, da, inițial era mult prea disruptiv, să zic așa, ca să îl public sau nu, dar iată că am făcut-o și a fost bine. Având în vedere că eram mai mulți și am fost doar unul, a fost complexă, dar oricum e dificil pentru că, în primul rând, e și o zonă nouă în care am început să mărșăluiesc așa, nu eram obișnuit cu zona asta organizatorică, adică mă organizasem concertele mele, cumva eram singurul artist pe care trebuia să-l gestionez sau dacă mai aveam invitați, erau și oameni pe care îi cunoșteam, în care, nu știu, aveam încredere, în care era destul de easy. Dar acum, faptul că a trebuit să gestionez niște oameni dintr-o altă țară, mulți, adică au fost 7-8 oameni, nici nu știu, din străinătate și pot să zic doar că am simțit o împlinire în momentul în care s-a întâmplat, tot nici măcar când s-a finalizat, pur și simplu când se întâmpla că lucrurile mergeau bine și totul, nu știu, parcă a fost așa, s-a așezat ca niciodată și sunt doar recunoscător tuturor care au fost acolo și au pus umărul în ce fel au putut și le mulțumesc.
În UK m-am dus cu mai multe treburi. În principiu m-am dus cu Wiley, care Wiley a rămas în România încă o săptămână după event. Am stat la studio amândoi, am mâncat sarmale împreună ca frații, adică a fost așa. El fiind și printre MC-ii mei preferați din lume în general și în grime clar este favoritul meu, adică a fost așa un vis care s-a transpus în realitate și după aia am luat-o cum e, adică nu știu, a fost tare, primele 2 zile am fost așa starstruck, după care și el un om normal, un om super de treabă. Am cântat la Ministry of Sound, cum ziceam, au fost toți supereroii mei acolo, am avut în spate pe Sir Spyro, DJ Maximum, Mac 10 și din perspectiva asta, da, chiar a fost un vis deveni realitate, dar cumva și visul ăsta, adică o iau așa cum e, it's life. O să încep cu partea umană. Nu știu la noi în România câți artiști au fost susținuți de părinții lor să facă muzică. Pentru că eu cel puțin așa, la, 5 artiști întrebați random, toți mi-au zis, eu inclusiv, că nu au fost susținuți de părinți cumva. În timp ce Wiley îmi povestea cum Tasu a avut trupă cu Tasul lui Dida Băli sau Tasul lui Jammer, altul din grime, tot așa o legendă și cumva erau reggae, erau Rastaman, îi arăta foarte multă muzică, foarte diversă, îi punea viniluri, adică strict zona asta de minusul pe care îl avem noi și plusul pe care l-au ei este că au avut o dita infrastructură încă de când s-au născut din punct de vedere muzical. În primul rând au avut magazine de muzică. Acum o să vin cu un plus al nostru vis-a-vis de ei. Ce a fost tare la noi și asta n-am văzut de exemplu la concertul din UK atât de mult, este că la Grime Settings lumea era ultra fascinată, bucuroasă, țipa la orice, entuziasm la maxim, parcă a fost cea mai tare seară din viața lor, mulți chiar mi-au zis asta. În timp ce în UK oamenii, publicul era destul de judgy, țipau pentru ăla din brigada lor, aveau și bifuri între ei, e așa o chestie foarte teritorială acolo. La noi nu prea există chestia, că noi nu avem ganguri în România, sau mă rog, dacă avem, sunt foarte tot așa niște anturaje, niște băieți care poate se înțeleg sau nu se înțeleg, dar n-ar scoate nimeni cuțitul cum ar veni pe scenă, ceea ce acolo nu s-a întâmplat, dar era detector de metale la intrare. Și ca să închei așa cu plusuri și minusuri, mi se pare, cum ți-am povestit și anterior, am fost la Pirate Studios, eu m-am uitat acolo pe hartă când mi s-a zis hai la Pirate Studios, am zis, o fi un Pirate Studios, nu câte poate să fie, și erau vreo 20 sau mai multe și erau niște, asta a fost o clădire în care am fost, dar din ce mă uitam în poze, toate erau uriașe și sunt niște clădiri cu foarte multe camere de studio înăuntru și sunt foarte accesibile publicului, inclusiv tinerilor, vedeam tot felul de afișe cu dacă ai sub 25 de ani, înscrie-te aici, o să primești reducere, o să primești discount, probabil, nu știu, sau și combinații cu școlile, dacă ești la universitate, dacă ești... Ceea ce la noi nu se întâmplă, adică la noi ca să găsești un studio, ori ți-l faci tu, de cele mai multe ori, ori trebuie să te duci la cineva, dar nu prea poți și acolo, trebuie să stai cu ăla, să stea pe capul tău, mai intră oameni în studio, asta e situația, n-ai ce să faci, e contextual și cred că strict la nivel de infrastructură, pur și simplu, UK-ul are o industrie muzicală care a generat miliarde și la noi, pur și simplu, cred că încă suntem la un început și o să mai dureze până când o să avem posibilitățile, în primul rând, financiare, știi, de a face ceea ce se face acolo. Adică să ai niște studiouri la care să fii copil, să te duci orice s-ar întâmpla în no matter what, de exemplu. Regretele profesionale poate să lege mai degrabă de niște regrete umane, în sensul în care simt că în viața mea au tot intervenit lucruri care m-au ținut cumva departe de muzică sau tot timpul am scris versuri, tot timpul am ascultat muzică, tot timpul am, nu știu, mă duceam să mai înregistrez ceva. Abia acum, culmea, a trecut atât de mult timp de când fac asta, dar abia acum simt că în sfârșit am focusul și pot să fiu, nu știu, sunt 100% imersat în universul ăsta muzical și ce am de făcut și am mai multe proiecte în paralel și toate încep să meargă și parcă bulgărele se rostogolește cumva în favoarea mea în sfârșit. Putem să facem un interviu doar pe tema educației. Educația este fundamentală pentru orice în viață. De la modul în care te speli pe dinți, te trezești, dormi, bei apă, o luăm de aici, da, păi până la cum să te manifesti artistic și cum să-ți conturezi o personalitate, o persoană sau chiar o proprie, nu știu, identitate cu care să te confunzi. S-a întors toată lumea văd multe filme. Cred că asta ar fi pasiunea actuală. Am văzut 107 filme deja anul ăsta. Și o să vă recomand un film, favoritul meu de anul ăsta, The Wicker Man. Am această amintire. Eu pe tine te-am văzut în gară, dar n-am făcut cunoștință dacă te-am văzut de la distanță. Erai cu The Trap Man, actualmente Alex, pe care l-am văzut, a trecut pe lângă mine, cred că eram la Mac sau ceva de genul în gară. Voi ați avut un show cu Nane în Constanța, cred.
Pe tine te-am văzut de la distanță, știu că aveai părul roșu, dar gen era foarte mare, adică nu era cât să ne salutăm sau să ne... Nici tu nu știu dacă m-ai văzut. L-am văzut pe Trapman, a trecut pe lângă mine, m-am uitat așa, el s-a uitat la mine, a trecut de vreo 2 ori. Prima oară ne-am uitat și după aia mai trecut o dată. Și știu că, nu știu dacă știi povestea. L-am oprit și aveam un tricou în dungi și el tocmai avea piesa aia cu Metallica, știi? Și l-am întrebat, știi ce l-am întrebat? Îi zic, de ce porți tricou în dungi dacă tu n-asculti muzică în dungi? Nu știu, am tot venit pe aici pe la studio, ne-am tot întâlnit and it's cool. Am 2 sfaturi dintre ei, să vedem dacă vine și al 3-lea. Primul este să te ocupi de viața ta și să-ți fie bine și să fii ok cu ce faci. Și al 2-lea sfat dintre ei, singurul lucru în care puteți să investiți sunteți voi. Mulțumesc, FTL, sunteți super, free look, crede-mă. Pentru meditații de dume și